Bună ziua, oameni buni, și bine v-am găsit. Astăzi plecăm până la părinți, la Bește, vrem să urcăm cu Dacia pe munte. Având în vedere popularitatea Daciei pe TikTok, am zis că să facem și treaba asta. Vă prezentăm un clasic al țării românești și anume Dacia Papoc 4x4, varianta diesel pentru o putere mai mare de tracțiune și consum scăzut. Punem urcuță pentru transport, cauciucuri pe 14, gardă înaltă la sol pentru intrare pe teren accidentat, interior cu scaune de pijama, de pușcăriaș, bord clasic Dacia organizat și aproape inutil. Kilometraj fără turometru Dacia, de la 100 încolo e degeaba. Aer condiționat clasic Dacia, căutător de viteze, pentru că aici vitezele nu le schimbi, le cauți. Frână de mână, aproape degeaba. Volan cu servoputere în brațe, soft close. Automobile Dacia, face cât plătești. Vine și șoarecul acum, că a închis porțile. Hai, șoarece. Ce nu mai vrei? Ce faci? Nu mai vreau afară, că e fric. Bate pe bește, nu bate vântul. Uite că mi-a trecut burta. Hai să mă iau. Hai. Nu mai am fost cu Dacia pe aici, am fost decât cu mașina ta. Sau am fost cu Dacia, dar e Am fost la Luții. Sau am fost din... doar încolo, dar înapoi n-am fost. O să fie extraordinar, fiindcă telefonul nu-i cameră de acțiune, da? Dar, oba. Acum noi mergem către izvorul nostru natural de apă. Pentru cine nu știe povestea dealurilor Beștepe, cel mai înalt dintre dealuri este un vulcan de apă. A fost și probabil că încă mai este și acum ceva timp, nu știu exact când, nu sunt istoric, a erupt și a creat niște șanțuri. Aici o să le filmăm imediat. Deci aici se văd vârfurile Uite, un copacilor. meu. Maria, uite. A intrat în groapă. Și aici cum sunt vârfurile copacilor, este groapa și se vede chiar și încolo un pic și așa sunt foarte multe în zonă. Au apărut foarte multe păsări, ceea ce mă bucură. Uite, de nasă, cum vezi tu? Graul. Grap. Cucule, o groapă mare. Să piset o gropi. Foarte frumos peisajul. Ai grijă. Cădem în groapă. Cădem. Vezi popândăi? Uite unul acolo în față, uite la acolo, în stânga. S-a dus în iarbă. Nu l-am asta. Plin popândăi aici în zonă. Văd. Și un căluț. Și o boi acolo în față. Uite câte mașini sunt aici, neamă. Vine lumea la iarbă, verde, vezi? Punem cățea, ce frumos! Și aici mai bate un vânt aici, dar sperăm că o să se audă ceva mai foarte.
luăm sticlele. Hai să mergem, poate surprind pe filmare și vreun popândău. E plin de pe aici. Deci cam asta este peisajul în zona noastră. Pentru cine a văzut. Vă așteptăm aici și în delta și unde doriți dumneavoastră. Vă servim cu apă de izvor. Uite, popândău fuge acolo. Yes, l-am văzut. Cred că se vede pe filmare aici. Vedeți în zona rurală. Îi dau zoom din program. A dispărut în gaură. Turoasă. Hai da! Hai da la izvor! E tata apă de izvor! Da! Ce? De ce eram sigură că faci așa? Zvorul ascuns. Zvorul minunii la pește. Gâtul mătii. Hai pe loc! Uite, pentru cine vrea să crească șoareci și nu știe ce să pună apă, de asta spune apă șoareci. Biberon. Cum ai luat-o? Ia! Că am mai văzut doi popândăi. Popândăi! Uite un șarpe. Acum care și să ducem tot apa la mașină. Mai rămas de dus șoarece. Azi, vegi mare. Eee, dintre blocurile gri suntem noi majoritate. Ți-ai luat cagulă ca... Știți, știi pe negrul ăla care merge cu bicicleta? E un negru care are puțin bicicleta. Nu știu ce dracu cântă, știi? Ai căzut! Este seara ta. Nu cad, nu? Nu vreau să cad! Vrei! Hai că mă țin așa cu picioarele. Poți să mă ține de toate tău cu picioarele. Hai, nu, de ăștia aici sus. Hai, noi, rusă, șoarece. Vezi aici furcați, că nu vreau Hai să vedem dacă cade. Șoarece. Dar piu e ceva. Da, o pasăre piu. Gata, mai dus și șoricelul. Gata, hai, ne urcăm cu mașina. Ne urcăm în mașină. Gata, ne-am urcat cu toată șoricimea în mașină. Deci un șoarec mai mic. Și plecăm acasă, dăm drumul cu Dacia. Auzi, pornire la sfert? Ha? BMW-ul vostru pornește la sfert așa? Gata. Bine, Audi-ul vostru pornește la sfert.
Gata drumul. Păi gata a fost și ziua de astăzi, adică cel puțin până aici, de aici încolo să avem activități casnice. Sper că v-a plăcut plimbarea cu Dacia pe munte și popândăii și șoarcele și șerpii. Și ne vedem data viitoare. Eu vă apuc de lucru. Hai, vă pup! Nu uitați să vă abonați!